Ca specialist în biorezonanță și nutriție, una dintre cele mai frecvente întrebări pe care le primesc de la femeile de 40 plus este: mănânc la fel ca înainte, poate chiar mai puțin și tot mă îngraș. Dana, explică-ne de ce. Pentru că, începând din perimenopauză, jocul se schimbă complet. Când estrogenul scade, corpul tău depune grăsimi, în special pe abdomen. Asta nu este o problemă de voință sau de calorii. În plus, scade masa musculară în mod natural. Mai puțin mușchi înseamnă metabolism mai lent, chiar dacă mănânci identic. Soluția nu este să mănânci mai puțin. Este să înțelegi ce are nevoie corpul tău acum, nu ce îi trebuia la 30 de ani. Eu și Dana lucrăm împreună tocmai pentru că acești 3 piloni, evaluarea stării de sănătate, alimentația și echilibrul hormonal, trebuie rezolvate în același timp. Scrie în comentarii abdomen dacă și tu ai observat că se depun kilogramele mai repede, mai ales în această zonă.